albe. Bă, se aude sau nu? Se aude perfect, perfect. Moș Crăciun cu plete de-albe, ai venit de plină. La asta, cu oala mergea mai bine copacul, sincer, că e mai de suflet, așa, mai de transmisie. Aia cu copacul? Da. Copacul meu. Ce mai faci? Dar nu, că trebuie să mă uit pe versuri, că asta nu asta nu. Păi le scrii în oală, le scrii în oală. Copacul meu în grădina casei tale. E copacul meu. Și la bune și la rele rămâi. Copacul meu. Tot copacul care sună și te iubește mereu. Copacul Vei fi lângă mine tot mereu. Bă, se aude sau nu? Păi se aude, dar mult mai bine acum, că ai și tu efect, cum cântau oamenii ăștia cu efecte. Altceva, frate. Pe bune. Da? Păi da. Se aude? Păi altfel, altceva. Aici. Da. Intră Da, păi las că îmi pun eu altă dată. Păi vezi, lasă ca să știi de acum, dar nu mai da și tu la toată lumea, asta țină pentru tine. Dar cum se face să-ți dai de asta, cum îi zice, să-ți faci efecte și de asta? Păi depinde cum ții oala, dacă o ții mai așa, efect pe stânga, așa, efect pe dreapta. A? Da. Și în Serios? cană, și cu cana merge. Da, de unde? Ia du-te și ia o cană și cântă în ea, să vezi cum se aude. N-am eu cană aici. Să vezi cum se aude. N-am cană. Bă, picioarele dacă nu mă duc. Auziți, domnul Lucian, de care trebuie? De asta, de plastic sau de Cană asta, nu, de... normală. Cană de lut, de pământ, de ce e. Cană. Să nu fie de plastic, nu? Nu merge în aia de plastic. Da. Pe merge și să țină oala în cap și să cânte în cană și după aia îi creează stereofonie și da, se aude stereo, îți dai seama. Altceva. Procesor direct, nu mai